La Universitatea Ștefan cel Mare din Suceava va avea loc workshopul internațional intitulat O istorie a traducerilor în limba română, secolul 20, traducerea științelor umaniste, artelor și ecologiei. Activitatea se va desfășura pe data de 16 octombrie. La eveniment vor participa cercetători din țară de la universitățile din București, Cluj, Craiova, Iași, Timișoara, Târgu Mureș, Suceava, precum și din Republica Moldova, Ucraina și Franța. Toate activitățile workshopului vor avea loc online, iar participanții vor prezenta o parte din rezultatele realizate, vor dezbate și vor confrunta punctele de vedere care vor servi drept reper în următoarea etapă de lucru a proiectului. Această cercetare răspunde necesității realizării unei istorii a traducerilor în limba română, inexistentă până acum în cultura noastră. Traducerile constituie parte integrantă a patrimoniului intelectual, cultural, științific și literar al unei culturi. Evenimentul este organizat de USV, Facultatea de Litere și Științe ale Comunicării, între orele 9 și 17. Atelierele de lucru vor începe cu transmiterea mesajului de salut din partea decanului Facultății de Litere și Științe ale Comunicării, cuvânt ce va fi adresat de doamna conferențiar universitar dr. Simona Aida Manolache, prodecan. Apoi vor continua cu un bilanț de etapă prezentat de doamna profesor universitar dr. Muguraș Constantinescu, inițiatoarea proiectului, ce va oferi o imagine a stadiului actual al redactării istoriei traducerilor în limba română. Urmează o sesiune de întrebări și răspunsuri pe problemele generale și punctuale legate de dinamica cercetării și de redactarea propriu-zisă. Participanții la acest workshop internațional, în jur de 50 care au confirmat prezența online, acoperă domenii dintre cele mai diverse: genuri literare, științe, tehnică, artă, științe umaniste, religie, istoria limbii, terminologie, filozofie, studii juridice și medicale, ecologie, istoria artei, a arhitecturii, a cinematografului, etc. Specializați în limbile de mare circulație, engleză, germană, rusă, franceză, italiană, spaniolă, dar și în arabă, japoneză, coreană, chineză, norvegiană, finlandeză, daneză, portugheză, turcă, poloneză, indiș și altele. Se pun mari speranțe în această întâlnire de lucru. Aceasta poate oferi soluțiile potrivite la problemele și situațiile apărute pe parcurs. Acest proiect de mare avergură, original și deschizător de noi orizonturi de cercetare prin tematică, reunește cercetători din 13 universități din țară și străinătate. Acestora li se alătură cercetătorii de la Institutul de Istorie și Teorie Literare George Călinescu București, de la Institutul de Lingvistică al Academiei Române Iorgu Iordan Alexandru Rosetti București și de la alte instituții din țară și nu numai. Echipa de proiect are onoarea de a colabora de asemenea cu Biblioteca Națională a Franței de la Paris. Workshopul O istorie a traducerilor în limba română, secolul 20, traducerea științelor umaniste, artelor și ecologiei, este un proiect ce privește cultura noastră vizând îmbogățirea patrimoniului cultural românesc cu o lucrare care să reflecte munca traducătorilor în limba română de-a lungul secolului 20, într-o primă etapă, urmând ca cercetarea să continue și pentru secolele precedente.